Mărturisește tu ce plănuiești să faci de Black Friday. Liniște! Liniște în sală! În curând Black Friday fără vină cu Vodafone EasyTech. Fii cu ochii pe magazinele Vodafone și pe Vodafone.ro. Cea mai bună rețea certificată Vodafone. Ăsta e sunetul pe care vrei să-l auzi zilnic. Vezi că nu prea ai ce teren să mai cumperi. Cam acolo s-a terminat terenurile, vezi? Nu prea mai ai ce să iei. Nu-i nimic aici, vezi? Garanție complexă de 5 ani, limita a 100.000 de kilometri, dobândă fixă de doar 4,49% și comisioane 0. Ofertă valabilă până la 31 decembrie 2023, adresată exclusiv persoanelor fizice. Pentru detalii, vino în showroom sau pe Ford.ro. Deciziile importante în viață se iau cu înțelepciune. De acum, Hausen e alături de tine. Prima platformă online cu simulator de preț inclus, de unde poți comanda uși și ferestre din tâmplărie PVC cu geam termopan. Simplu, rapid, economisind timp, bani și energie calorică. Orice acasă merită tâmplărie Hausen. Intră pe hausen.ro, creează un proiect și noi venim la tine. Hausen, tâmplărie pentru orice acasă. Tu știi care este vârsta reală a ficatului tău? Fortificat Forte are concentrație mai mare, 825 mg fosfolipide esențiale, ingredient activ standardizat, care reface în mod natural membrana celulei ficatului, deteriorată de agresiuni hepatice sau de un stil de viață dezordonat. Ficat fortificat cu Fortificat Forte. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Ai deja în minte ce ai mâncat de la Mac? Deschide aplicația și ia-ți ce vrei în Mobile Order and Pay. Comanzi înainte să ajungi la noi și îți faci pofta din mașină sau la locul preferat. Ai văzut? Fără să mai stai la coadă. Hai și tu unde Era un copac pe jos. oferă magie curții tale în toată plină de culoare. Cu Elis Pavage ai 35% discount la pavelele Cortina de 7 și Renova între 20 septembrie și 31 Sper că nu mi-a stricat mașina. Să-ți curtea cu Elis Pavage și bucură-te de o atmosferă magică în fiecare anotimp. Detalii pe elis.ro. Cu ajutorul fondurilor Regio, stațiunea Bunii Felix și-a schimbat înfățișarea. Veți descoperi străzi și alei refăcute în totalitate, amenajări urbane însuit, cări, spații verzi și de promenadă, ce aduc un suflu modern în turismul balnear. Ai filmat și aia, nu? Cum ăla copac. Și pe pagina noastră de Facebook, proiectul finanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Regional 2014-2020. Regio, călătoria continuă. Teren de vânzare. Tehnologie. Pentru smartphone Oppo A17 Super AMOLED Foto AI de 50 de camere la 3,5 euro pe lună cu minute și SMS-uri limitate la 6 euro pe lună cu asigurare de ecran inclusă. Prin oferta specială, magazinele Vodafone până pe 31 e Vodafone. Oradea devine pentru 3 zile capitala cafelei de specialitate. Te așteptăm la prima ediție Oradea Coffee Festival. 27 până Nu știu unde merem,
dar mai avem. Te așteptăm în sinagoga neologă Zion cu expozanți din toată țara, Acum nu merem workshop-uri și înapoi. expoziții. Organizatorii altul de- Heritage, Tripper și Ristrep. Acum merem să mergem pe aici. Dar nu ne întoarcem. Merem tot mai departe. Nu? Hai să vedem unde duce drumul ăsta. Filma pădure aici. Chiar du-te mai încet, că nu cunoaște. It's your touch and your sense to chill on my skin. Du-te mai încet. Acum coborâm, vezi? Unde unde? Nu mai drumul la mine. Du-te mai încet. Nu mai merem, că văd că nu ajungem nicăieri. Ai grijă cu drumul. Asta nu ajungem nicăieri, așa? Nu știu, acum nici nu știu. Da, păi nu mai merem atunci dacă nu ajungem. Unde suntem acolo? Eu zic să ne întoarcem, că văd că nu Păi, ajungem. da, dar unde naiba, că nu mai putem. Remedi. Ce mai e acolo? Am crezut că ne duce la ceva să muzicăm. The route is being calculated. Da, Please să mă follow the întorc. road for 1 kilometer. Aici ce? Ne duce pe alt traseu. Nu știu ce ai făcut. Apoi am scris cum să fac. Acum o să ne ducă pe altundeva. Cazare de piață. Și zice să te duci. Ne întoarcem? Păi, altfel cum? Poți să Că- te duci înainte și să te duci așa, cum zice eu. Da. Știu, dar am vrut să mai vedem zona aia care ne interesează. Aici văd că nu mai e nimic.
Dacă nu mai e nimic, nu ne interesează zona, știi? Ai telefon tot? Ți l-ai luat? U-turn is possible. Poți să nu. U-turn is possible. Eu zic să oprește acolo, că ajunge filmarea.